Gata, vă odihniți puțin. Pentru că lucrează eu. E mult cum e că eu m-am bătut. Nu spune-mă că vă nimica. Gata, gata, cum să ajungi la drumul la mână. Unul spre altul. Hai, încerc înapoi. Atenție, cercul! Cerc! Hai! Gabi, dă-mi în mâini! Intră în cerc! Acum amândoi vă prindeți și dansați clasă.